Să fiu sincer, nici când jucam cu Beşiktaş sau Galatasaray sau ultimele echipe pe care eu le-am întâlnit în Turcia, n-am avut astfel de emoții. Nu știu, de vreo două nopți nu prea mă odihnesc. Astăzi chiar îmi spunea soția, zice, trebuie să fii la ora 6 sau la ora 7 la stadion și am venit de la ora 2 să mai pregătesc ce era de pregătit. Este o revedere cu fotbalul românesc, o revedere cu suporterii din țară. Încerc să mă calibrez și să mă focusez la ceea ce înseamnă competiții europene iară. Sunt 5 ani de zile de când am fost cu Astra în competițiile europene și chiar am avut un parcurs extraordinar, calificându-le și în primăvara europeană și ieșind din grupe, dintr-o grupă destul de serioasă, cu AS Roma, cu Pilsen, cu Austria Viena. Sunt emoții, sunt umane ca și dezamăgirile, ca și entuziasmul, orice om le are, în orice domeniu. Cred că ne-am pregătit foarte bine și cred că ușor, ușor, odată cu flerul de început al partidei, aceste emoții vor dispărea și sper să-mi ajute echipa de acolo de unde sunt, de pe banc. Are mai greu primul meci din turul 1 decât cel din turul 2? Cel mai greu meci este următorul, indiferent ce adversar vedeți și voi. Nu mai există echipe mici, numai în orice competiție nu mai există echipe mici. Dacă vreți să o luăm așa ierarhic de la campionatul intern, ați văzut și voi, au apărut echipe în play-off anul trecut, fiindcă eu am fost un pic rupt de realitatea fotbalului românesc, dar urmăream pe cât posibil și în timpul care l-aveam, urmăream și au apărut echipe în play-off care nimeni nu s-așteptau să apară. Și atunci, în următoarele competiții, sunt echipe, nu mai contează că ești din Malta, că ești din Luxemburg, că ești de pe unde ești, de pe Andorra, de peste tot, sunt echipe care își vând scump pielea, care au luat antrenori buni, care se organizează foarte bine, și e foarte greu să le desfaci, să le marchezi gol, chiar dacă pe hârtie tu pleci ca și favorit. Exact și întrebarea care a pus-o un coleg de-al dumneavoastră, capitanului de echipă, în legătură cu favorita acestui meci. Toată lumea se așteaptă ca CFR-ul să defileze în acest prim tur. Să știți că nu este așa și nu vreau să-mi creez niciun alibi. Nu vreau să copiez niciun antrenor care a fost înainte aici și să încep să spun că va fi cel mai greu meci mâine și că noi plecăm cu șansa a doua și că sunt mai bun ca noi. Nu. Nu voi face lucrul ăsta niciodată. Dar vă spun că, în general, jucătorii din spațiul ăsta ex-Iugoslav, jucătorii care au sângele ăsta de luptător, cu siguranță, din punctul ăsta de vedere al agresivității, ne vor pune anumite probleme. Dacă nu vom răspunde cu aceeași monedă și dacă nu vom fi la fel de agresivi, cel puțin eu n-am cum să nu fiu, fiindcă nu pot să stau pe bancă. Eu stau numai în picioare la fiecare meci și nu pot să nu transmit agresivitatea mea echipei mele, fiindcă eu consider că în momentul în care antrenorul stă pe scaun și doarme, îți doarme și echipa în teren. Ăsta este caracterul meu, sper să imprime echipei mentalitatea de învingător și atunci cu siguranță vom vedea ce se va întâmpla, dar cred că abia atunci, dacă ne vom ridica din punct de vedere al agresivității, al dorinței de victorie la nivelul adversarului, putem spune că CFR Cluj este favorită. Este o întrebare dificilă, o întrebare pe care mi-o puneți înainte cu 24 de ore de acest joc și n-ar fi fair din partea mea și corect să vorbesc, fiindcă ar însemna să dau un jucătorii pe care acum sunt aici, în cabină, și să spun că n-am încredere în ei. Din punct de vedere cantitativ așa, suntem ok, adică eu cred că avem un lot care putem face cel puțin pe două fronturi față, și aici mă refer la campionatul intern și Cupa României, dar cu siguranță eu cred că mai avem nevoie de încă doi jucători, maximum doi jucători, unul deja din informațiile mele a sosit astăzi,
Iar cel de-al doilea, mă refer aici la un atacant, cred că trebuie să ne acoperim postul de atacant, fiindcă avem nevoie să marcăm goluri. Chiar dacă eu sunt adeptul unei echipe organizate, unei echipe care, în general, pe unde am fost în ultimii 4-5 ani, am format, să zic așa, când mi-am construit casa, și aici casa în ghilimele, la figurat, mă refer la echipă, am construit-o cu temelia, ceea ce înseamnă portar și linia de fund. În general, să știți că la drum lung, campionatele sau Cupa României, când este în mai multe manșe și ajungi să joci, echipele care au cele mai bune defensive ajung să câștige. Dar în competițiile europene, acum nu ai timp, adică este foarte, foarte, foarte dificil, practic în 180 de minute trebuie să dai totul și să elimini echipa adversă, mai ales că eu avem informație pentru anul viitor, UEFA va implementa această regulă în care golul marcat în deplasare nu ar mai conta atât de mult și atunci, indiferent că, spre exemplu, câștigi acasă cu 1-0 și pierzi în deplasare cu 2-1, practic tu nu mai ești calificat și mergi mai departe. Vreau să răspund aici, să fac o completare la ceea ce a zis Camora. Din punctul ăsta de vedere, echipa care joacă în al doilea joc acasă este mai avantajată, fiindcă în cazul prelungirilor sau a loviturilor de pedeapsă, se vor juca în deplasare pentru echipa care joacă primul meci acasă. Și atunci, din punctul ăsta de vedere, cred că este un mic avantaj pentru echipa care a doua manșă o joacă acasă. Chiar mai avea loc rotunda ce trebuie, a zis că a intrat în conflict. Eu de când am venit la CFR am făcut o promisiune și în continuare mă vedeți, sunt foarte calm, nu mai sunt acel șumudic exuberant sau și mâine la joc îl veți vedea, probabil altfel. Mi-am dat seama că făceam multe lucruri care mi-au dăunat în carieră, fiindcă am primit nenumărate telefoane de la oameni mari de fotbal și care mi-au spus că dacă aveam o altă atitudine, dar cred că mi-e destul de greu să mă schimb, voi încerca pe cât posibil, eram la una din echipele mari ale Europei și aici mă refer în general unde am activat, în Turcia. De exemplu, Mircea Lucescu m-a sunat și la rândul său fusese sunat de doi președinți de club de la echipe mari din Istanbul, care doreau să colaboreze cu mine, dar tot timpul atitudinea mea probabil dusă la extrem, așa, dar eu o consider carismatică la un moment dat, a făcut să nu se realizeze aceste contracte.